Toți sfinții naționali români care s-au sfințit pe pământul românesc, în Dobrogea, în Ardeal, în Muntenia, în Oltenia, în Moldova, în nordul Moldovei, în Bucovina, tot a fost de mare folos pe vremea lor de a îmbărbăta poporul în credință, în timpul războaielor, de a lupta cu credință să păzească Sfânta noastră țară și Biserica Națională și poporul românesc. Ei a dovedit nu numai cu cuvântul, cu viața și cu trăirea lor. Ai văzut Ștefan cel Mare cât de puțin nu făcea nimic până nu întreba pe Danil Sihas, pe duhovnicul lui Părinte Oană Nicuțară, pentru că era multă credință atunci și multă apropiere între conducătorii țării și între Sfinții Români Sihastri și stareți și teologii ai țării. Ia vedeți voi! Toți voievozii noștri și mai vestiți care apăsat istoria națională al vezi pe Mircea cel Mare și al Bătrân. Se odihnește la Cozia și a făcut mănăstire la 1388. Lângă dânsul și aici, că aici odihnește monachia Teofana, mama lui Mihai Viteazu. El a unit cele trei principate, știți că și Ardeal și mama lui călugăriță. Ștefan cel Mare, 47 de ani a împărățit și mama lui a murit călugăriță, Maria Oltea, la mănăstirea Probătă, e lângă Petru Ioare și acolo ați văzut. Risandu și bun cu doamna Ana și-a făcut mănăstirea Bistrița, Unictitul și Ștefan cel Mare și Petru Ioare și Răpușneanu, 4 titorea. Fiecare își făcea mormântul într-o mănăstire, dacă mor apărând țara, să fiu pomnit la mănăstire sute de ani. După cum vezi că îi pomnim de sute de ani, stitori mari. Aici a trăit 14 ani Danil Sihas, înainte de a pleca în pustia Putni. Aici a trăit sfinți mari, stareții Voronețului, care a trăit în secol, și Zosima, care a făcut prima sihăstrie în secolul 1514, a venit cu 30 de călugări din Mănăstirea Neamț și a pus temelia în Mănăstirea secolului. În aceste locuri, când am venit eu aici în pustie, în munți, era 50 de sihastre. Când te duce la el, îți spunea pe nume, cu de cheamă. Și 27 de maișeran, între care Maica Genovia era fiică de ministru din București, că avea acte de la Carol I. Și poate sta în toate pădurile de stat. De 60 de ani în pustie. Avea 10 ucenici. Era pe obraz cum e cămașa aceea de albă. Poți? Mă întreba, știi staterea de rost? Eu eram cu oile mănăstiri, că nu n-a pistei multe. Dacă ați merge în munte, vedeți câte urme de bordei și de pește prin ăsta sfinți. Câți purnici am găsit noi cu peșteri, era una, Magdalena avea 10 ucenici aici la muntele Pădutură. Era Maica Isidora în pustie de 50 de ani, Maica Zenobia, Maica Cleomida, câte mai, da călugări, câți purnici era. Am întâlnit un episcop rus, Ion, cu Nirodeacul Basarabean bătrân. O stat oile, uite așa s-a uitat la noi. Era, de când era prigoană, în Rusia, pe bice. Fugit, era din noi. Și oile s-au uitat și câinii nu au bătut la el. Și ne-au dus pe nume. Și eu spun lui frate Vasile, frate Vasile, te pregătești că la primăvară pleci la Domnul. Și fratele meu luna lui mai omor. Așa Sfântul o trăit pe aici. Au spune Sfântul Ioan Scăraru, puterea împăratului stă într-un multa voștire și puterea celui din pustie într-un multa rugăciune. Căderea celui din noapte neascultat. Căderea celui din liniște dacă împutunează pravea. Că dacă te rugai zi și noapte, cădeai că ești în Sfânta Sfintelor. Și îți ajungea o cartoafă și o leacă de urziși făcute cu apă. Și întărea puterea Duhului. Că poți să-i Maica Sănătăță și lungimea vieții, măi frate, mânca la rai.